Salutare tuturor, eu sunt Isa și bine m-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Lumea Isei, o lume de Minecraft single player pe versiunea, chiar nu știu, 1.15.2 aparent. Astăzi vreau să facem rost de resurse și să ne plimbăm noi pe aici, după câte știți, să zic. După cât vedeți, este foarte tare, deci da, o să trebuiască să mergem noi să facem rost de câteva resurse, așa că o să ne luăm acest pickaxe la noi, mâncărică avem. Și o să vreau să facem o mină undeva, pentru că avem nevoie de iron, știi ce zic? Am început eu parcă să fac o mină aici. Așa, foarte frumos, avem cărbune. Da, eu vreau iron. Parcă mă aduc aminte că am găsit un de ăsta. Un mineshaft, sau cum să zic. Uite, iron chiar aici. 2 bucăți, nu. 5 cred că sunt. Bă, nu, mai multe. 6, 7 bucăți de iron. Ceea ce e super bine. Acum o să vreau să coborâm în jos. Pentru că sunt mobi, sunt de toate aici, gen. Așa, gata. Am verificat eu dacă obiectul filmează. Ok. Mai este aici niște iron. Se aude un zombie. Nu mai e iron. Cred că astea ar putea foarte bine să le pun în mâna asta. Ok, văd aici un zombie. Uite, așa în stânga-dreapta, da. Nu văd mare chestie, știi? Parcurs pe aici interesant. Da. Nu știu ce să zic. Pe unde am urcat? Nu mai știu pe unde am urcat. What? Pe acolo am urcat. Pe aici am urcat, aparent. Da, o să trebuiască să ieșim înapoi la suprafață, pentru că aparent nu este absolut nimic aici. Absolut nimic. Da, de-abia aștept să fac scări la mină, pentru că să dureze mult mai puțin. Ok, hai să urcăm. Mamă, s-a făcut noapte. Trebuie să mergem să dormim, că sunt mobi și mie mi-e frică de toți mobii, pentru că nu am deloc nici armură, nici nimic. Hai să ne punem repede să dormim. Dacă vă place acest episod și vreți să mai facem, v-aș ruga foarte mult să apăsați pe butonul de like, pentru că m-aș dori extraordinar de mult să vă susținerea. Hai să punem niște iron. Am văzut că mai am eu ceva. Credeam că nu mai am deloc, dar mai am 9 bucăți. Da. Nu știu ce să mai zic. Nu știu ce să mai fac. Aș putea foarte, foarte ușor să bat clopotul. Aici o fântână. Ia să vedem în spatele casei dacă s-a întâmplat ceva la fermă. Nu s-a întâmplat. Mă, tu ce cauți aici? Poate îmi dai niște... Nu-mi dai. Cum se cheamă, mă? Flint? Da, flint. Un bucată de carne de zombie. Uite, mai avem un creeper. Hai să omorăm. Uite, ne-a dat niște flint. Cine știe când o să am nevoie. Avem foarte multe flori, o câmpie. Aici e foarte frumoasă zona. Aș putea să-mi fac o locuință, să zic așa.
Ia să vedem dacă avem noi materialele necesare ca să ne apucăm de construcție. De fapt, flint e gunpowder, acum am văzut. Da, cred că trebuie să mergem să luăm niște lemn. Și cred că cel mai la îndemână lemn ar fi asta, dark, sau cum se cheamă asta? Ia să văd. Dark oak log. Bă, da, copacii ăștia sunt așa mari, îți dă jumate de stack, gen doar dintr-unul. Eu am 21 de bucăți, deci fii atent. 26, chiar 29 acum. 31, da, ce ziceam, mai mult de jumătate de stack. 35 de bucăți dintr-un singur copac. Gen, wow. Și evident că după o să pice sapling-urile și o să punem alții la plantat, știi? Da, nu mă întrebați că nu știu de unde a venit ăsta. Avem aici un sapling de dark oak. Mai punem încă un sapling acolo. Și ne continuăm treaba. Să vedem dacă putem ajunge până sus, putem. Chiar n-am văzut creeper-ul ăla, gen. No. Se mai întâmplă. Cu carantina asta, credeți-mă că te plictisești de orice. Erau villagerii acolo și m-am speriat că am crezut că sunt mobi. Hai că avem un stack și 4 bucăți și putem merge să începem să facem căsuța. Yay! Ce ziceți dacă o facem chiar aici? În primul rând vreau să scap de toată iarba asta foarte enervantă. Ok, cred că ajunge cam atât. Bun. Hai că am ratat aici niște iarbă. Urăsc iarba asta de pe Minecraft. O urăsc, efectiv. Eu zic că putem planta pe partea asta altă. Așa. Căsuța o să fie orientată cu fața încolo. Încolo, încoace, încolo, încoace, încoace. Și o să vreau să vină așa. Am dirt. Bun. Odată, 1, 2, 3, 4. Au. Așa. Avem aici frumos 4 bucăți de așa. Bun. Din stack-ul ăsta o să vreau un sfert să facem un stack de lemn normal. De dark, cum ar veni. Așa. Și o să vedem 2, 3. Așa. Aici iar 1, 2, 3, 4. Și aici frumos din nou. Asta o să fie prim geam, să zic așa. Aici vor veni două uși, gen asta înseamnă că aici o să facem iar 1, 2, 3, 4. Așa, și aici o să punem așa. Aici vor veni o bucată de sticlă. Bun, după care, iar o să vină 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ok. Deocamdată nu-mi place cum arată deloc, dar mă rog. Aici o să vină așa mai fancy. Ok. Și în partea asta la fel. Bun. Din nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
fie aici un geam mai mare, așa, știi? Să fie lateral la casei, gen. Oricum, ferma nu va rămâne acolo, vă gândiți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, 1, 2, 3, 4. Ups. Bun. Așa. Deocamdată astea sunt lateralele casei, aștia sunt mai despărțitări, dar nu. După aia, asta o să vină principalul casei, știi? O să facem o casă uriașă, pentru că, de ce nu, știi? Bine, cred că am tăiat un pic cam mult. Aici aș putea să o închid și după aia să mai fac așa, două culoare, nu. Ia stai să numărăm. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aici și aici. Unde sunt ușile, da? Aici e mijlocul, teoretic, că sunt două de mijloc. Oh, ok. Bun, după care aici o să vină din nou 1, 2, 3, 4. Ups, am încercat eu, dar am făcut. Din nou două geamuri. Aici trebuie să punem doar pe înapoi, că am înțeles ideea. Și aici nu o să fie o ușă, aici va fi pur și simplu, hai să punem așa totuși, deocamdată ca să nu vină mobii. Să vină un hol care va duce într-o cameră a chesturilor. Pentru că în casă nu o să vreau să o aglomerez cu chesturi. Deci holul va fi din lemn de la alb, cum se cheamă, mă, bărci. Am văzut că bărci am în chest. Așa că o să transformăm tot bărciul în bărci logs de astea. Să vină 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. După care... Unu, doi, trei, patru, cinci, șase, șapte, așa, 4, 5, 6, 7, 8. Noaptea, nu mai am nici lemn. Eram sigură. Asta nu știu cât de mare o să o facem. Ups. Uite, facem până aici unde se termină punctul deocamdată. Pentru că o să fie o cameră cu o grămadă de chesturi. Da, hai să mergem să dormim, o să trebuie să ne facem și o lopată și să mergem să mai adunăm destul de mult lemn. Dar în principal trebuie să dormim. Bun. Filmăm de 14 minute, o să mai dureze episodul ăsta până mai luăm noi niște lemn, dar mai întâi trebuie să ne facem un topor, mai. Un zombie cum moare. Hei! Am făcut un topor greșit. Să lăsăm tot ce nu ne trebuie acasă. Ați înțeles? Oh. Bun, și hai să mergem să mai luăm niște dark wood.
Da, cam am așa o viziune în cap despre cum va fi totul, dar încă mai durează până îmi dau seama, știi? Poate o să mai fac ceva off-camera, o să mai adun materiale sau așa, ca să nu stau așa de mult pe episod, gen. E că se găsesc și foarte mulți mobi în pădure, pentru că e întuneric și nu afectează lumina, știi? Bine, pe Creeper oricum nu afectează lumina, gen, s-ar putea să găsim și zombie și scheleți, știi? Poate nu, dar nu știu. Am 44 de bucăți, bă, dintr-un singur copac. O să mai luăm unul. Și după trebuie să caut bărci. Am văzut în față deja unul. Sper să fie mai mulți, pentru că pădurea asta văd că e mixtă, nu neapărat că e doar de Darkwood, știi? În general, cred că pădurile de Darkwood de pe Minecraft sunt mixte. Pentru că așa am văzut. Bun, avem un stack. Au. Mamă, câte ramuri are. Să-i zic așa, nu sunt ramuri efectiv, dar... Na, ați înțeles, tulpini de astea. De ce sunt niște bețe pe jos? Ah, cad din copaci mai nou, am uitat. Florile astea ghiocei, când vreți voi să-i spuneți, o să le păstrăm, poate eu să ne avem nevoie de culoare cândva, știi? Cine știe, cine mai trezește capul. Și hai să mergem să luăm niște bărci, nu? Uite, văd acolo 1, 2, 3 copaci de bărci. Bărci cam am nevoie și cam nu este, știi? Oricum am văzut și pe câmpie, în partea aia alături de noi. Acum de negăsit, dar... Mă gândeam că o să fie mai mult în pădurea asta. Hai să ne întoarcem, uite acolo încă unul, că ziceam că am văzut. Mai mâncăm o pâine. Am terminat și un topor cu ocazia asta. De asta mi-am făcut 2, ca să nu mai am probleme. Iar în episodul următor o să continuăm căsuța. Seclicuri, bețe, chestii, chestii aici. Parcă încolo am văzut eu. Deci în față sunt tot... A, nu, în partea asta. Ce crește aici? Câte bucăți de 18. Da, cred că să mai am nevoie. Sigur, adică nu cred că o să mai am nevoie. Mamă, dar înalt a fost copacul ăsta de bărci. În general, ăștia de bărci nu sunt așa înalți, dar ăsta chiar, wow. Ia să vedem. Ne mai țin un pic. Mama, aici sunt mulți bărci. Oh, avem o mină aici, bine că țin o minte. Ok. Am lăsat acolo la casă. În fine, noi o să încheiem episodul ăsta aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Isa, iar noi ne vedem data viitoare. Ups, pa, pa!